Și l-am întrebat, de ce căutăm noi aici? A spus că colegii noștri de apartament sunt suspecți de un jaf. Și am spus, bine, și noi ce căutăm aici? De ce suntem arestați? Păi, justiția spaniolă, asta e procedura, că dacă stai într-o casă cu o persoană și ai bănuită de ceva, și tu ești în cercetări. Dar ne s-a spus, stați liniștit, în 48 de ore o să vi se dea drumul. Vi s-au pus anumite întrebări Da, referitoare la ei, la activitatea lor? s-a făcut o anchetă de unde cunoaștem, cu ce se ocupe ei și multe, dar nu mai rețin, sincer, nu mi-aduc aminte. După 2 zile v-au eliberat. Da, exact, după 2 zile ni s-a dat drumul, cum ne-a spus și avocatul din oficiu. Am plecat acasă, mi s-a dat o hârtie de, vă spun lucrul ăsta pentru că este foarte important, mai târziu o să vă spun de ce. Mi s-a dat o foaie de extrădare în 48 de ore. Bine, am mers la un avocat și ne-a spus să stăm liniștit pentru că este doar procedura, nu înseamnă neapărat că trebuie să părăsim Spania. Între timp am rămas fără muncă, mai ales că apartamentul în care stăteam era într-o urbanizație foarte frumoasă cu multă lume bună, dacă pot să-i spun așa, din Spania. S-a făcut multă vâlvă, s-a filmat, a fost poliție pe acolo. Și a avut această situație a avut Da, repercursiuni da, da. asupra A venit, meseriei tale, adică asupra jobului tău în de la primul acel rând, a moment? avut repercursiuni asupra statului acolo. Deci nu se mai putea ședea. Nu se mai putea sta în apartamentul respectiv pentru că a venit proprietara, a văzut toate știrile la O televizor. reclamă negativă, Exact, extrem de exact. negativă pentru ea. Și pentru ea și pentru lumea care stătea acolo, pentru că era o lume destul de importantă din acel oraș care locuiau acolo. Și ne-a rugat să ne mutăm. Deci asta a fost prima lovitură. Am rămas și fără muncă pentru că perioada în care am stat în arest, patronii nu au știut unde suntem. Atât eu cât și băiatul care lucra la hotel și neștiind unde suntem și chiar dacă i-am explicat un spaniol care știe că ai avut probleme cu poliția, nu suntem mai niciodată la muncă, cum așa și fost, așa s-a dovedit, am rămas fără muncă, fără casă și am primit o adresă de la un român care stătea în Barcelona, că este un spaniol patron care are nevoie de niște băieți să lucreze la pădure. Am plecat în Barcelona și acolo numai ghinioane, în fine, vă spun pe scurt, și m-am întors acasă. Asta a fost prin 2006. Ce știai de cei doi care au fost închiși Nu am în mai acel știut, moment? I-ai mai văzut? Te-ai mai întâlnit cu ei? nu, chiar nu m-am întâlnit și nu am mai știut absolut nimic de ei. Deci m-am întors, am rămas și în Barcelona, am văzut că patronul respectiv ne plătește și am venit în România. Am spus, nu are rost, credeți-mă că m-am întors din Spania cu 20 de euro. Vă spun cu cea mai mare sinceritate. Deci nu ai făcut Nu, nu am foarte făcut mari averi absolut și nici nimic. n-ai Nu, luat nu, din, eu nu, știu, ce au furat ceilalți. nu. Nu, nu, nu. Chiar nu mă interesa viața lor pentru că fiecare în străinătate încearcă să-și urmeze, încearcă să facă ceva pentru el. Nu-l interesează persoana de lângă el niciodată. Îmi spuneai ceva zilele anterioare când discutam despre această poveste a ta de viață, despre românii din străinătate. Cum sunt românii între ei când se află în Deci afara pot granițelor? să-i caracterizez cu un Sau cum singur i-ai văzut cuvânt. tu? Eu, din punctul meu de vedere, pot să-i caracterizez cu un singur cuvânt, răutăcioși. Deci chiar răutăcioși, Nu se ajută între ei? nu. Eu vă spun din experiența mea. Poate alții care au fost în străinătate au fost ajutați, dar eu nu. Eu tot timpul când am încercat și am cerut ajutor, s-a urmărit doar interesul, să mi se ia banii, să fiu prostit. Și nimic mai mult. Aproximativ 3 ani de zile ai stat în Da, Spania. În da. 2006 te-ai întors acasă. Da. Cu ce gânduri? Să nu te mai reîntorci sau Deci cel puțin nu în Spania? mie Spania Ai rămas dezamăgit, să înțeleg. m-a lăsat cu un gust foarte amar. Atât în 2006, cât și acum. Acum cu un gust mai amar. Dacă e bine să spun așa. Nu știu, poate alții au trecut prin clipe mai frumoase. Deci eu vă povestesc numai din experiența mea. M-am întors acasă, mi-am reluat munca la Cluj, am lucrat pe un șantier și ca să trec direct la subiect, Să ajungem la cele exact, 14 luni de exact. coșmar. M-am trezit în 2007, în mai, nu mai știu exact în ce lună, nu mai rețin,
pe la ora 11, cu mandat de arestare european emis de statul spaniol, cu ce acuzații? Cu acuzația de crimă, tortură și sechestru. A fost o lovitură groaznică, atât pentru mine cât și pentru familia mea. Deci chiar nu știam ce s-a întâmplat. Faptele respective s-au întâmplat în oraș în care pur și simplu n-am fost niciodată. În fine, am întrebat prima dată, credeți-mă că am crezut că este o glumă. Tot am sperat până în momentul în care am ajuns la tribunalul din Cluj, în care mi s-a dat acel mandat de 29 de zile și alegerea de a fi extradat în Spania sau judecat de statul român. Ce cuprindea acel mandat de arestare pe numele tău sau ce scria de fapt da. În el, astfel încât să poată veni și să te închidă direct? Deci era un mandat de arestare, cum a spus, de trimis de o judecătorie din Alicante, din Spania, în care se scria, vă spun motamo, ne gândim că Haranguș Gabriel ar putea fi vinovat de următoarele, care le-am enumerat. Deci, pentru o simplă bănuială, exact așa scria în mandatul meu de arestare. Cum a spus, am mers la Cluj, mi s-a dat mandatul de 29 de zile și am avut dreptul să aleg dacă vreau să fiu judecat de statul român sau Spania. Prima dată, normal, am cerut să fiu judecat în țara mea, în România, pentru că aici am familia, aici e altfel, e țara ta. Și am venit pe arest aici, în Bistrița, și mi s-a mai dat dreptul la o alegere a doua zi urma, în jur de ora 11, la Cum tribunalul de ales? Din Cluj. Și până la urmă ai ales să pleci în Spania, să fie extradat da. Acolo. Cum de ales să mergi în Spania și nu să rămâi în România? Faptul că te simțeai nevinovat. Nu, prima dată m-am gândit că e mai bine să stau în România, pentru că aici e țara mea. Se spunea că poate o să vină o comisie spaniolă cu avocați, cu cea procuror să se judece cazul aici. Dar m-am gândit că o să dureze foarte mult timp și de ce să stau închis pentru ceva ce nu am făcut. Și ăsta este adevărul, pentru ceea ce nu aveam habar. Și tot ce m-am gândit peste noapte aici pe arestul din Cluj, din Bistrița, că ar fi mai bine să mă duc în Spania pentru a-mi rezolva problemele. Și cum așa a și fost, a doua zi am cerut extradare în statul spaniol și mi s-a spus că în 10 zile voi fi trimis în Spania. Și așa a și fost, într-o sâmbătă noaptea, a fost dus la București, a fost întâmpinat de Interpolul spaniol, doi agenți Interpol, mă scuzați, da. Așa, și dus în Spania. Ce a urmat în Spania? Ce a urmat un adevărat calvar și o amintire tulburătoare pentru mine. De fapt, cele 14 da. Luni reprezintă 14 luni de închisoare. Exact, exact. Eu am crezut că mergând în Spania, un stat european, am crezut că sunt drepturile omului, că justiția e altfel. De fapt, a fost cu totul greșit. Am ajuns în Spania, mi s-au pus două întrebări și am spus să fiu trimis la penitenciar. La un penitenciar foarte mare din Madrid, de maximă siguranță. Mi s-au pus de exact două întrebări, dacă îi cunosc pe respectivii. Nu puteam să neg pentru că am stat cu ei în casă. Asta înseamnă că tu bănuiești că cei doi ar fi comis această crimă? Deci nici de ei nu se știe sigur, dar având în vedere că erau... se ocupau cu furăciuni, erau hoți de case, prezumția era mult mai mare. Nici de ei nu se știe, deci nu sunt nici probe nici împotriva lor. Așa, am... Te-au întrebat dacă îi exact, cunoști? Exact, mi-a pus